Ce priveliște frumoasă de aici de pe balcon. Oare o să vină astăzi coletul ce l-am comandat pentru copii? Cred că da. Oare ce fac copiii că se aude cam gălăgie jos? Ia să vedem. Da, se joacă, cred că povestesc. Ce ziceți, fetelor, să ne jucăm un joc? Sunteți de acord? Da, dar ce joc? Fazan. Ce ziceți de fazan? Da? Da, vrem fazan. Bine, hai. Eu încep alfabetul. A, Stop. E. Trebuie să zici un cuvânt cu E. Elicopter. Elicopter, bun. Ultima literă este R. Acum? Raton. Bravo. Olaf cu N. Vai. Ninsoare, ce-mi place mie. Bate cineva la ușă? Da, așa am auzit. Bună ziua, copii! Părinții voștri sunt acasă? Da, sunt acasă. Ei, puteți chema, vă rog. Am un colet pentru dumneavoastră. Oh, ce colet, abia aștept să văd. Copii, am o surpriză pentru voi. Am cumpărat un Lego. Dacă doriți să-l vedeți, puteți să mergeți în curte. Lego, ura! Abia aștept să-l văd. Haideți să mergem repede în curte. Da, hai să mergem. Vai, ce Lego mare! Este cu Ania, Elsa, Olaf. Fetelor, ce facem? Începem? Începem să construim? Da, începem. O să ne ia un pic de mult timp. Nu, haideți să-l desfacem. Hai, ce multe piese! Hai, Ania, Elsa, haideți să vedeți! Ce de piese! Acestea de construit. Trebuie să fie și o carte pe undeva pe aici, cu indicații. Da, așa ar trebui. Ia să vedem. Am găsit-o. No, fetelor, începem. O să ne ia un pic, de mult timp. Să ne ia un pic. Prima dată trebuie să o asamblăm pe mine, pe Elsa, da. Ania și Elsa este gata. Eu l-am găsit pe Olaf. Olaf. Că deja etajul 1 este gata. Trebuie să mai fixez asta. Așa, gata, am fixat. Este cineva? Ania, dă-te jos. Să continuăm. Ce grea și piesa asta. Mulțumesc.
ce frumos arată. Este gata. Ia să vedem. Oare ce e butonul ăla din vârf acolo? Nu știi? Acela face lumină. Lumină? Da. No. Hai, poți să-i dai drumul să vedem. Hai că... Să văd. Nu, Stai. nu merge. Ce frumos! Ce frumos! Păcat că nu e ceasven. Se vadă și el. Na, acum putem merge să ne odihnim și să bem un suc. Să mergem înapoi. Da. Eu cred că o să mănânc compotul de ananas. Voi ce mâncați, fetelor? Nu știu. Noi mâncăm... Eu vreau un suc. Eu vreau suc de mere. Eu vreau suc de mere. Și tu, Elsia? Da, vreau și eu sucul de mere. Vreau și... Da. Vreau și eu sucul de mere.